Salutare toată lumea, bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Să vă explic cum stă treaba cu canalul meu. O să fac două serii. Aceasta de single player, Minecraft, și una co-op. Probabil că știți, cu The King Pro, are 3000 de abonați. Eu sunt la început. Poate o să mai am și alte serii, adică nu poate, cred că o să mai am și alte serii pe parcursul canalului. Și apropo, să facem cunoștință. Eu sunt The Right Side. Alegerea corectă. Dacă ați intrat și ați dat un like, subscribe, share, comment, etc., ați făcut alegerea corectă. Păi, ce mai pot să spun? Salutare și hai să începem seria. Deci, o să fac în curând o serie co-op survival eu și cu The King Ro. Probabil unii îl știți, pentru că are 3100 de abonați, dacă nu înșel, ceva de genul. Probabil o să mai filmez alte jocuri, ceva gen, nu știu, ceva gen Clash of Clans, tot ca The King, pentru că e un prieten foarte bun de-al meu și ne înțelegem foarte bine și o să facem o serie, pentru că v-am terorizat. Acest episod o să aibă numai 10 minute, pentru că sunt pe fugă într-un fel, pentru că de-abia mi-am început canalul și sunt destul de frustrat pentru unele chestii de la Mobizer. Seria principală o să fie cea co-op, dar momentan The King are niște treabă și trebuie să-mi fac totul, să filmez și eu ceva. Înțelegeți? Și dacă vă întrebați, skin-ul meu este al lui Jesse din Minecraft Story, because why not? Și cam ce să vă spun, asta e prima mea serie, am puține emoții și cam atât, da. Deci să minăm puțin, totuși că m-am luat cu vorba și da. Și ce să mai spun, eu de obicei încep. O să facem un fel următor cu aceste două serii. O să le grupez pe episoade. Foarte ușor. Și asta, stați puțin. O să încerc să fac unul la 2-3 zile, pentru că nu prea am timp deloc, mai deloc. Eu de obicei încep cu Minecraft în felul următor. Îmi iau câteva lemne, îmi fac o căsuță subterană și după aceea mă duc la minat. Da, dar filmez și nu o să mă duc la minat să vă plictisesc pe voi. O să fac asta off camera.
Și nu-mi bag din game mode. Și, na, ce să mai spun? Cam atât. Ăsta e începutul canalului. N-am ce să vă mai spun. Da. Și dacă vă întrebați, pot să spun că mă pricep la Minecraft, dar cine nu se pricepe la Minecraft până la urmă? Cine nu știe ce e la Minecraft, adică da, dacă ați auzit ceva, ignorați. Da. Probabil o să pun o muzică pe fundal, ca să nu vă plictisesc. Ok, acum o să ne ducem să luăm niște lemne, să facem niște torțe din charcoal, din asta, cărbuni prelucrați sau ceva de genul, nu știu, făcuți acasă. Și dacă vă întrebați de ce am stat aici și nu m-am dus mai departe de spawn, am stat aici pentru că mie îmi place așa o câmpie, fix lângă un râu, de unde pot să-mi iau o sursă de hrană, adică pot să fac și o fermă și să pescuiesc, fix lângă un munte din care pot să minez sub el, fix lângă o pădure unde pot să-mi iau lemne și lângă o câmpie unde pot să-mi construiesc căsuța. Uite, casa mea poate să fie chiar aici și dacă mor, unde mă spune? Acolo, că nu e departe. Seria cu The King o să fie pe un server privat, da, pe telefon desigur. O să fie pe un server privat, nu o să fie pe un server public, pentru că nu vrem să ne trezim cu o casă dispărută, cu o casă spartă, să ne trezim dintr-o cu cineva la ușa noastră. Da. Cam atât. Eu am fost... Stați. Eu am fost the right side. Pa, pa.